Bună! Astăzi vorbim despre OnePod de la Tefal, oala sub presiune, pe care o folosesc de aproximativ 2 ani. Și vreau să vă povestesc despre accesoriile cu care vine și cum le folosim și despre lucruri pe care ar trebui să le știți înainte de prima punere în funcțiune, prima utilizare și alte lucruri importante pe care consider că ar trebui să le știți ca să vă faceți treaba simplă în bucătărie. Așadar, în primul și în primul rând, când punem mâncarea la făcut în această oală, aveți grijă la această supapă. Această supapă permite ca presiunea pe care o creează oala să se păstreze până când se încheie timpul pe care l-ați setat. Această supapă, ea așa este deschisă și în momentul în care o întoarceți un pic, are o cătare aici. Mi-e greu să vă arăt că nu se vede, dar important e să o întoarceți, așa ea este deschisă. Și în momentul în care o întoarceți un pic, ea intră într-un spațiu aici în spate, într-o cătare și este închisă și atunci presiunea din oală nu mai iese la suprafață. În momentul în care timpul pe care l-ați setat s-a încheiat și apăsați butonul aici de pe capac pentru a ieși presiunea, o să vedeți, o să vedeți că această supapă se va ridica singură și va ieși din ea aburul din oală, respectiv presiunea. De aceea e important data următoare când puneți mâncarea la făcut să închideți această supapă ca să nu vă iasă presiunea și să nu aveți surprize, să nu vă fie mâncarea gătită. Bun, asta este despre supapă. Cred că este primul și cel mai important lucru când vorbim despre gătirea mâncării. Numărul 2 este acest accesoriu, nu știu cum îi spune în manual și nu mi-aduc aminte acum, este acest recipient de plastic care se prinde aici în spatele oalei, foarte ușor, așa, care are rolul de a se scurge toată apa aceasta de pe margine, da? Pentru că oala are o margine aici, dacă o aveți acasă, observați, și are o margine și în momentul în care mâncarea s-a terminat, se scoate presiunea, apa de pe margine se va scurge în acest recipient, că se adună destul de multă apă aici, dacă, mai ales dacă avem recipientul de gătire plin cu mâncare. În momentul în care iese aburul din oală, o parte din abur va rămâne sub formă de apă aici și apa se va scurge în acest recipient care este indicat să fie scurs după fiecare gătire. Îl spălăm un pic și îl punem la loc. Bun. Dacă nu avem acest recipient, că l-am pierdut, de exemplu, cum am mai auzit la alte persoane, o să vi se scurgă apa direct pe oală. Sau poate găsiți unul de cumpărat nou de la accesorii pe site-ul Tefal. Bun. De câte ori curățăm oala? Eu nu o curăț după fiecare utilizare. Depinde și de ce anume gătesc în ea. Dacă fac supă cremă, de obicei capacul se murdărește foarte tare la depresurizare, pentru că ies toate legumele și se lipesc de oală și atunci trebuie să scot capacul și să-l spăl. Dar dacă fac un orez, de exemplu, pot să fac de 4-5 ori orez aici, fără să scot capacul și să o curăț temeinic. Însă, când ne hotărâm să spălăm capacul, în primul rând scoatem acest șurub foarte mare. Un alt amănunt aici bun de menționat este că cu cât scoatem șurubul ăsta mai des, deci cu cât spălăm mai des capacul, cu atât șurubul acesta se va strica, pentru că el are aici o garnitură de cauciuc pe care dacă o folosim la înfiletaj de filetat de foarte multe ori, se va toci și se va rupe. De aceea este bine să spălăm capacul doar când este foarte murdar. Bun, am scos această piuliță și scoatem capacul cu grijă. Gata. Am scos capacul, da? Practic, intră prin gaura asta
acest, nici nu știu cum să-i spun, partea în care se înfiletează filetul șurubului, da? Cam asta e tot. Da? Spălăm bine capacul. Capacul are aici o garnitură de cauciuc care la mine s-a mai îngălbenit de la utilizare, dar nu are nicio problemă. Da? Se scoate foarte simplu. O spălăm foarte bine și pe asta. Spălăm capacul care este de inox și se spală foarte simplu. Și supapa aceasta de care vă povesteam eu că trebuie închisă, are aici o protecție care se poate și a scoate și spăla și pune și se pune la loc. Așa. Punem din nou garnitura după ce am spălat-o și am șters-o foarte bine. Da? Am pus-o aici. Punem din nou capacul cum l-am scos. Înfiletăm șurubul sau piulița și gata. Funcționează. Am auzit de multe ori că acest capac ar da multe bătăi de cap celor care o utilizează, că nu se poate pune la loc. Mie nu mi s-a întâmplat niciodată să nu pot să pun acest capac la loc. Am mai scos-o doar ca să vă arăt că cum îl băgați, cum îl scoateți, așa și băgați. Și nu există nimic greu. Important e când puneți această piuliță să o puneți cu garnitura de cauciuc înăuntru, da? Nu ca mine, cum era să o pun eu acum. Cam asta e. Să vorbim acum despre accesorii. Oala vine cu acest suport care se pune direct în recipientul oalei, da? Așa l-am pus. Practic, recipientul, pun acest suport și pun sita pe deasupra, da? Așa trebuie să stea ele în oală. Întotdeauna în oală trebuie să existe lichid. Când folosim aceste accesorii, de obicei în oală se pune apă, pentru că aceste accesorii se folosesc în general când vrem să facem ceva la abur. De exemplu, facem pește la abur, punem apă înăuntru, în recipient, destul de puțin, poate o linie sau două maxim, punem suportul și aici așezăm peștele. Partea mai puțin plăcută e că recipientul nu este sita, aceasta nu este foarte mare și atunci nu putem să facem foarte multe porții de pește. Un pește mai mare sau doi mai mici, mai mult nu în cap. Am pus peștele, am setat programul. Programul este acesta de steam, care este de abur. Putem pune steam vegetale, pește sau carne și se setează automat timpul de funcționare, de pregătire. Sau legume. Eu folosesc destul de des această sită pentru legume. Fac cartofi cu brocoli, morcov. La legume, la abur, e un mic tip, să spun așa, pentru că fiecare legumă are un timp anume de fierbe. De exemplu, cartofii fierb mai mult, brocoli fierbe mai puțin. Dacă vreți să faceți o combinație de legume, ar trebui să puneți prima dată cartofii undeva la 9-10-11 minute la abur. Depinde și de cartofi, că dacă sunt din ăștia cumpărați din piață tratați, fierb mai rapid. Dacă sunt din aia cumpărați sau luați direct din grădină de la bunica, care nu sunt deloc tratați, atunci durează mai mult fierberea lor și creșteți timpul. Dar acest lucru veți ști numai experimentând. Eu știu, de exemplu, că cartofii pe care îi cumpăr din magazin fierb undeva la 11-12 minute. După aceea, mai știu că brocolii fierb în 3 minute. De aceea, dacă vreau să fac și morcov undeva la 5 minute. Dacă vreau să fac o porție de legume la abur, cartofi, morcov și brocolii, ar trebui să pun cartofii la fiert undeva la 7-8 minute, după aceea să adaug morcovul și după aceea să adaug brocoli. Lucru pe care eu nu-l fac desigur, pentru că nu am timp să stau lângă oală și să număr tot timpul minutele. De aceea, cu riscul de a murdări mai multe oale sau de a face legumele un pic prea fierte, am alte două variante. Ori în fierb doar cartofii aici și maxim morcovi împreună și atunci morcovii vor ieși mai
un pic prea fierți și separat într-o oală la aragaz fac brocoli câteva minute, îi țin la abur, sau pun toate legumele aici adunate, pun un timp total de 11 minute și atunci mâncăm niște legume foarte, foarte, foarte bine fierte, brocoli și morcov în special și cartofii fierți suficient de bine. Cred că cam atât am avut să vă spun în acest episod cu oala tefal. Înainte să închid, vreau să vă reamintesc să aveți mare grijă când gătiți și să puneți, să fiți atenți, să puneți întotdeauna recipientul în oală și apoi mâncarea, pentru că se întâmplă de foarte multe ori să spălăm acest recipient și să fie pus la uscat, să uităm că nu mai este recipientul în oală și să trântim aici tot ce avem de pregătit și după aceea să riscăm să stricăm oala. Dacă oala nu este în priză, nu e nicio problemă. Scoateți legumele, o spălați foarte, foarte bine, o uscați foarte, foarte bine și mulțumiți cerului că n-a fost mai grav. Însă dacă oala este în priză și am luat recipientul ca să-i mai punem noi ceva și am uitat să-l adăugăm și completăm cu apă, de exemplu, cum mi s-a întâmplat mie odată și turnăm apa direct în oală, fără recipient, atunci riscăm să stricăm oala. Sau mai grav, dacă turnăm ulei sau sosuri, riscăm să ardem oala și trebuie dusă în service. De aceea, sfatul meu prietenesc este întotdeauna să lăsați recipientul în oală. Nu îl scoateți, mai ales când sunteți în mijlocul procesului de gătire, nu scoateți recipientul dacă se poate deloc, deci gătiți tot timpul, adăugați tot timpul cu recipientul în oală, sau când începeți să gătiți și recipientul este la spălat, să fiți atenți să-l puneți la locul lui în oală, ca să nu vă stricați bunătate de oală. Eu sunt Dina, mă găsiți și pe blogul mamipetocuri.ro și vă aștept și data viitoare aici pe YouTube cu alte idei care să ne facă viața de părinte mult mai ușoară. V-am pupat! Pa, pa!